simțit toate mirosurile urâte din acest oraș. Jordan, Amman. Plouă, avem noroi pe ei. Plecăm! Prima cazare din Amman, cu un design drăguț, o locație foarte bună și un preț avantajos. Ideea este că au fost câteva minusuri care pentru noi au valorat mai mult decât prețul, și anume faptul că am dormit destul de prost din cauza zgomotelor ocazionale produse de aerul condiționat, dar în rest am avut foarte multe avantaje. Locația este una centrală, avem un mic dejun tare bun și prin urmare decizia este a voastră dacă vă place sau nu. Prima masă în Amman. Am ajuns la ora 10 aici, deci destul de obosiți, dar totuși am fost serviți cu aceste minuții la un restaurant local care se numește Hashin și care sperăm că are prețuri avantajoase, pentru că meniul lor este un post-it care are un tabel cu felurile de mâncare, 10 la număr. Am auzit că este foarte bun, deci să încercăm! Ziua 1 din Amman. Ne pregătim să mergem să descoperim orașul. De departe, cele mai bune oferte de telefonie pe care le-am găsit. Pentru 13 jod am putut să achiziționăm o cartelă cu 30 de giga de internet. Acum că am terminat cu detaliile organizatorice, haideți să vă arăt orașul. La deal, la deal. Să mergem către Citadelă. Am urcat 2 dealuri, uitați cât de sus suntem. Am urcat niște dealuri de ne-am lăsat fără aer. Și am ajuns la Amman Citadela, un obiectiv care este inclus în Jordan Pass și care merită vizitat. Vă las link în descriere către Jordan Pass, a fost o achiziție foarte bună, am avut viza inclusă, acces la peste 40 de atracții turistice, dintre care Wadi Rum, Petra 2 zile pentru că am luat Jordan Pass Explorer, veți vedea totul mai încolo. Ne aflăm chiar la templul lui Hermes, un templu construit acum 2000 de ani, în inima orașului Amman. Aveți de urcat un deal considerabil pentru a ajunge aici, dar merită, e foarte frumos.
ziua! Bună ziua! Ce faceți? Cu ce pot să vă ajut? Uite, o cafea aș dori. Imediat. Tocmai am vizitat Muzeul Arheologic din Iordania. Este tot lângă templul lui Hercule și puteți să intrați aici pe baza Jordan Pass, dacă veți decide să achiziționați. Și eu ziceam că Slatina este abruptă. Dealuri abrupte, respirație întretăiată, miros urât, parcă și niște pipi, mă claxonează cu Andrei lângă mine. Yes! Ce mă bucur! N-ai cum cu dealurile astea. Hai, serios. În prima zi nu am închiriat mașina, așa că am vizitat orașul pe străduțele lui autentice. Am urcat, am fost claxonată, am simțit toate mirosurile urâte din acest oraș. Pot să zic că am ajuns la moscheea Abu Darvesh. O moschee foarte frumoasă, de altfel, deosebită, dar din păcate nu am putut să o vizităm în interior pentru că nu avem religia musulmană. Amman, un oraș foarte abrupt, cu multe scări, nici nu ne-am dat seama că ne-a făcut de fapt antrenamentul pentru Petra și Wadi Rum. Nu știam noi ce o să urmeze. Bună dimineața, a doua zi în Amman. Astăzi luăm mașină. Am venit la sediul Monte Carlo pentru a închiria o mașină. Am vorbit în prealabil cu ei și totul a fost deja stabilit de mail. Am venit cu un Uber, serviciul a fost ireproșabil din punctul meu de vedere, ca la noi. Nu au fost taxe suplimentare, am plătit 28 de lei pe 12 km cât a fost cursa, deci destul de lungă. Și acum ne pregătim să facem toate formalitățile pentru a putea ulterior pleca la Jerash. Am terminat toate formalitățile, am luat mașina, un Kia Cerato de 1.6, este tare frumușică. În total am dat, cu tot cu asigurare completă, 267 de jod și nu am plătit depozit pentru că ne-am luat asigurarea completă, chiar și în caz de accident, și vă recomand și vouă atunci când luați o mașină să achitați acea taxă în plus, pentru că poate să fie mai puțin stresant pentru voi să călătoriți într-o țară necunoscută având o asigurare.
Se impune să povestesc faptul că am avut o micuță problemă cu această mașină. Am fost opriți de poliția locală în penultima noastră zi în Iordania, pentru că această mașină era pusă sub urmărire generală. Nu a fost vina firmei de închirieri mașini, pentru că sistemul lor de notificare din partea autorităților atunci când o mașină este pusă sub supraveghere generală este inexistent și, prin urmare, noi am închiriat mașina pe data de 7. Urmărirea generală a intrat în vigoare începând cu data de 8 și era referitoare la un accident produs de clientul dinaintea noastră pe data de 2 martie cu aceeași mașină. Acesta a plecat de la locul faptei. Am fost despăgubiți parțial de către Monte Carlo și am primit o nouă mașină, transfer din oraș către aeroport la plecare și un comportament corespunzător. Intrarea în moschee costă 2 dinari de persoană și femeilor li se va oferi o tunică, puteți alege voi culoarea, eu am ales-o pe aceasta, pentru a vă îmbrăca din cap până în picioare. Să intrăm! Traficul a fost halucinant, atât ca pieton cât și ca, nu pot să zic șofer, dar copilot. Am putut să văd cum oamenii trec pur și simplu printre mașini, nu se ține cont de trecere, nu există această noțiune străină de zebră, semafor. În penultima zi, după ce am plecat de la poliție, ne-am întors în Amman pentru că aveam a doua zi zborul și de data aceasta am schimbat cazarea. Ne-am cazat la un hotel pentru a ne reveni după toată experiența cu Wadi Rum și Petra, un hotel care ne-a oferit confort, un somn tare odihnitor și o priveliște superbă. Orașul celor 1000 de coloane, Pompeiul Orientului. Consideră că aici Moise a avut viziunea dinaintea morții sale